trebuie să perforeze cu soanele astea exact la mijloc. It's gonna be fun. Avem capsatorul ăsta, e un lifesaver. Baiul e că nu prea avem control cu el. Dar e dificil să mă asigur că hăp la mijloc merge. Oi, de pana mea! Hai comers! E 300 totuși, e greuț. Da, mere. Astea-s gata. Nu zic că e perfect, dar e 90% perfect. Ceea ce e awesome. Secretul aici e simplu. Măsor prima dată efectiv tot designul, ce are exact 10 cm cu sonul, și după aia caut să văd ce merge direct pe mijloc, ceva la un 5 cm. Și în cazul ei cu sonul de față vine exact tulpina de aici. Și atunci trebuie să aliniez tulpina asta cu cuiul de la perforator de aici. Și trebuie să meargă la fel. Numai și trebuie ținut e bine să nu se ducă una față de cealaltă. Uite aici. Țăță, frate, țăță. Hai că știu să dau gaură în hârtie. Și astea sunt împreună cu toate leaniardurile astea care trebuie presate azi, pentru că mâine trebuie predate. Deci am început cu leaniardurile. Atât de meticuloase, atât de lucru pe ele, adică e simplu. Că numai pui leniardul și pui stickerul peste el, mă rog, transferul, imprimeul. Dar trebuie să fie perfect drept ăsta, trebuie să fie perfect centrat imprimeul. Simplu, de foarte fiddly. Well, mere. Și uite, la asta mă refeream că ziceam că folia e bună. Uite ce fain se desprinde. Nici o treabă n-are. Ce drept, nu recomand metoda asta, dar având în vedere că sunt leniarduri și nu o să fie spălate de 50 de ori într-o săptămână, e ok, nu-i stres. Dar dacă era folie din aia nașpa să se desprindă greu, am fi murit acolo. Uite, e chiar micuț textul ăsta. E bună folia. Și cu astea e gata. Mai avem un ulit, unul singur. Mai avem două comenzi. Dar mai întâi cafea. E ora 3:30, da, merge a doua cafea pe ziua de astăzi. Abia aștept. După aia continuăm, că mai greu funcționează fără cafea. A doua cafea atât timpul cea mai bună. În timp ce făceam leniardurile, intră un cuplu, ploua aici, se-mi bat piciorul de rupea de numai. Și intră... Luna într-un atelier. Ești mândră de tine. Îți place ce ai făcut. Da. Noi eram acolo cu presa fierbinte, cu leniardurile, cu toate astea și bună ziua, se uitau ei. Oare putem printa la voi? Și eram așa la milisecundă să zic nu. Că la cum se uita tipa, aveam impresia că caută un Xerox. E? Și zice, oare niște invitații de nuntă? Ok, zic eu, oare ați sunat? V-ați programat că veniți? Nu, trebuia? Păi cam da, erau tăti pe ce zboară. Adică astea erau acolo pe masă, rapid am făcut un ticuț de loc pe scaune pe astea și am invitat să ia loc. No, le-am explicat că de obicei lumea vine cu programare pentru că trebuie să le aranjăm pe toate, să le arătăm ce avem, opțiuni, modele, finisaje și toate cele, ca să nu facem o treabă de mântuială. Ceea ce privește prezentarea, zic ei, nu, stai liniștit, e foarte ok, noi vrem să rezolvăm rapid. Nu, zic eu, bun, perfect, hai! Nu cred că o sta 10 minute, o plecat, mulțumiți, fericiți, au luat datele de contact și au făcut poză la invitație pe care o vor, urmea să ne trimită designul pe mail. În condițiile în care de obicei o chestie de genul ăsta durează cam o oră. Să le arătăm modelele, să le arătăm hârtia, să le arătăm finisajele posibile, să le explicăm procedura. Acum am înțeles că ne grăbim, mi-am cerut scuze că îi grăbesc, le-am turit tot, am înțeles. Am arătat ieri stickerele astea pe care le-am printat pe
Roland. Și cum că culoarea asta trebuie să iasă și asta a ieșit. Din cauza că fișierul original a fost făcut în RGB și după aia a convertit în CMYK, dar conversia asta nu se face bine. Cum clientul ne-a trimis fișierul reexportat în CMYK și să vedem dacă acum iese culoarea care trebuie. E să nu ai curios. Pentru că dacă iese culoarea care trebuie, tot iese unul în comanda. Dacă nu iese culoarea care trebuie, trebuie să căutăm soluții. E la fel. O, Doamne. Bine, mă, asta este. Se mai întâmplă, vorbim cu clientul și vedem cum procedăm în continuare. E bun. Clientul a acceptat. Mai degrabă a cedat. Zic că nu iese ce trebuie, așa că zic, știi ce? Mergem așa. Trebuie făcute și în momentul în care o să fie toate la fel, nu mai contează diferența. Bun. Dăm drumul la 500 de bucăți. Nebundiuța nu s-a putut abține și a încercat chestii. Asta e originalul și... Asta e un test. Altul. Asta e altul. Și ăla e altul. Pentru că am încercat să vedem cât de mult ne putem apropia de culoarea asta. E mai bine decât de unde am pornit. Nu-i perfect, dar suntem destul de aproape. Chiar dacă proiectul nu-i perfect, ne-am încercat să facem cât de aproape se poate de cel original. Mamă, iată, nu putem nipăcate. Dar oricum, much better. Am o chiar, îi dăm print. Și acum pe încheiere, o singură chestie. A rămas imprimanta asta fără cartușe și după cum v-am arătat, noi folosim cartușe compatibile. Și am luat niște cartușe să vă arătăm exact despre ce e vorba. Am luat 3 seturi, cartușe generice, ieftine, nu știu, cred că au fost 80 de lei, 90 de lei, 3 seturi de cartușe. Folosim așa imprimanta asta de vreo 3 ani. Ce-i drept la nimic ce ajunge la vânzare, pentru AVB-uri, facturi, chestii de genul ăsta, e ce trebuie. Mint! Pentru ce folosești tu imprimanta aia? Eu, e pentru plicuri de calc personalizate. Exact! Astea, plicurile astea de calc, sunt personalizate cu imprimanta aia. Pentru o imprimantă de genul ăsta, zic că face treabă bună. Ar trebui să te-o schimb acum, mâine. Dacă vreți și voi, vreau să mă link în descriere. Vedem mâine. Ciao!